Cu ajutorul Domnului am ajuns la cea de-a 10-a lecție din tematica întrebări pentru inimă. O ultimă întrebare, ești gata să suferi sau chiar să mori pentru Domnul? Dacă toată viața suntem întrebați cât de curați suntem în conștiința noastră, cât de sinceri în vorbirea noastră, cât de atenți în toate faptele noastre, dacă suntem oameni evlavioși, dacă suntem de încredere, toate lucrurile care contează înaintea lui Dumnezeu, o ultimă posibilă întrebare ce se poate pune, dacă suntem gata să suferim până la moarte. Suferința sufletească și fizică totodată sunt o realitate permanentă a vieții umane terestre ce trebuie înțelese în concept biblic. Altfel vom cădea în interpretări greșite. Spre exemplu, sunt religii care consideră suferința o iluzie și astfel te îndeamnă să conceptualizezi în așa fel încât să faci abstracție de ea, dar asta nu înseamnă că nu te doare. Alții îndeamnă la o atitudine stoică, să fii foarte răbdător, să-ți impui anumite atitudini prin care să treci peste stările de suferință. Dar și aceasta nu înseamnă că te poți bucura atunci când suferi. Sunt și alte extreme, de exemplu, să ne gândim la eutanasie, oameni care vor să-și scurteze suferința și își pun în mod voit capăt vieții. Sunt dezbateri pe această temă, unele țări, cum știți, o acceptă, altele nu. Noi însă trebuie să privim în Sfânta Carte, citim mai întâi în a doua Corinteni, capitolul 4, cuvintele Apostolului Pavel, care spunea, versetele 16 la 18, de aceea noi nu cădem de oboseală, ci chiar dacă omul nostru de afară se trece, totuși omul nostru din lăuntru se înnoiește din zi în zi. Căci întristările noastre ușoare de o clipă, și aici putem încadra suferința sufletească, lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. Pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, dar asta nu înseamnă iluzionism, ci credință, ci la cele ce nu se văd, căci lucrurile care se văd și care adesea provoacă suferință, sunt trecătoare, pe când cele ce nu se văd sunt veșnice. Privind la suferința cea mai înaltă, cea mai grea, a morții, a martirajului, să ne gândim și să ne amintim că și aceasta este o realitate permanentă în istoria universală a poporului lui Dumnezeu. Domnul Hristos a fost un om obișnuit cu suferința, adică în anii ce a trăit pe pământ a suferit, în mod frecvent asta cred că înseamnă obișnuit cu suferința, și în final a murit moarte de cruce. Chiar pentru cei care sufăr, el rămâne un exemplu de urmat. Dar alături de el, în Scripturile Vechiului Testament și timp pe scurt în Evrei 11, sunt menționați mulți oameni care au suferit și în mod deosebit ne gândim la suferința celor credincioși. Citim de la versetul 35, au suferit batjocuri, bătăi, lanțuri și închisoare. Uciși cu pietre, tăiați în două cu ferăstrăul, chinuiți, au murit uciși de sabie, au privegit îmbrăcați cu cojoace și în piei de capre, lipsiți de toate, prigoniți, munciți, ei, de care lumea nu era vrednică, au rătăcit prin pustiuri, prin munți, prin pește și prin crăpăturile stâncilor ale pământului, toți aceștia, măcar că au fost lăudați pentru credința lor, totuși n-au primit ce le fusese făgăduit. Adică în viața asta au încheiat în suferință. Și ultima carte a Scripturilor, Apocalipsa, ne dezvăluie o imagine a celor ce au suferit și încă așteaptă. Capitolul 6, de la versetul 9.
Când a rupt mielul pe cetea a cincea, am văzut sub altar sufletele celor ce fusese răjunghiați din pricina cuvântului lui Dumnezeu și din pricina mărturisirii pe care o ținuseră. Ei strigau cu glas tare și ziceau, până când, stăpâne, tu care ești sfânt și adevărat, zăbovești să judești și să răzbuni sângele nostru asupra locuitorilor pământului? Fiecare din ei s-a dat o haină albă și s-a spus să mă odihnească puțină vreme, până se va împlini numărul tovarășilor lor de slujbă și al fraților lor care aveau să fie omorâți ca și ei. Și aceștia ultimii vor fi în ultima generație cu care se și încheie lucrarea mântuirii și se instaurează împărăția lui Dumnezeu. Să observăm în această lecție mai întâi locul și rolul suferinței în mântuire. Și aici vom analiza două aspecte legate de suferință. Primul, suferința este o lucrare îngăduită de Domnul. Cu ce scop? De ce există suferință? E acea mare întrebare cu care ne abordează cei care nu cred în existența unui Dumnezeu bun. Sau poate suntem și noi ispitiți să ne întrebăm de ce îngăduie Dumnezeu suferință? Suferința se datorează căderii omului sub influența lui Satan și păcatului, nu lui Dumnezeu. Suferința aparține voinței umane libere și răzvrătite în același timp. Dacă Dumnezeu ar fi anulat suferința, ar fi însemnat că trebuie să anuleze și voința omului, să îngrădească libertatea lui Satan, să limiteze efectele păcatului. Dar Dumnezeu vrea ca prin toate acestea noi să vedem ce a adus Satan în lume, el nimicitorul, cel de care oamenii ascult, în ce stare a ajuns societatea, umanitatea, lăsată în voia pornirii ei. Dumnezeu e cel care a pronunțat cuvântul de suferință încă de la început, Genesa capitolul 3, imediat după căderea în păcat. Femeia a fost atinsă mai greu, potrivit decretului de aici, versetul 16, voi mări foarte mult suferința și însărcinarea ta. Cu durere vei naște copiii și să ne gândim că suferința e prezent într-un mod foarte pregnant la naștere și e la fel de puternică cu ocazia morții, că dacă n-ar fi suferință, doar n-ar muri oamenii. Să ne gândim că suferința este un efect al păcatului prin blestemele care conțin multă suferință. În cartea Deuteronom, capitolul 28, e o listă lungă de blesteme și tot înseamnă suferință de o formă sau alta. Voi spicui doar câteva versete. De exemplu, versul 59, Domnul te va lovi în chip minunat, pe tine și sămânța ta cu răni mari și îndelungate, cu boli grele și necurmate. De exemplu, proliferarea imoralității din ultimele decenii a adus sida, pentru că este scris și în Roman, capitolul 1, că și-au primit osânda în însăși trupurile lor. Și însăși oamenii trebuie să recunoască faptul că astfel de boli se datorează păcatului, sunt un efect imediat. Iată ce scria profetul Ieremia în cartea sa, capitolul 2, vorbind din partea Domnului referitor la suferințele prin care au trecut evreii și ei au avut parte de multă durere, dar tot datorită neascultărilor. Ieremia 2:17, nu ți-ai făcut tu singur lucrul acesta pentru că ai părăsit pe Domnul Dumnezeul tău când te îndrepta pe calea cea bună? Versetul 19, tu singur te pedepsești cu răutatea ta și tu singur te lovești cu necredincioșia ta și vei ști și vei vedea ce rău și ce amar este să părăsești pe Domnul Dumnezeul tău și să n-ai nicio frică de mine, zice Domnul Dumnezeul oștirilor. Și același profet se plângea în cartea sa plângerile, în câtă durere au ajuns evreii. Așadar, păcatul și Satan sunt vinovați, sau în cealaltă ordine, Satan și păcatul de suferință care există. Să ne gândim la persoanele demonizate, de exemplu, acel îndrăcit din Gadara. Nu doar tatuaje, cum este atât de obișnuit în ziua aceasta. Să ne gândim ce răni avea dacă îl țineau cu lanțuri și cu obezi și le rupea pe toate.
Sau să ne amintim de un alt caz, prezentat de Domnul Hristos, Luca, capitolul 13, versetul 11, ceva ce se poate întâmpla multora, 13 cu 11, și acolo era o femeie stăpânită de 18 ani de un duh de neputință. Era gârbovă și nu putea nici de cum să-și îndrepte spatele. Și Domnul a deslegat-o. Ce seamănă omul aceea va și secera. Umanitatea asta a semănat păcatul, a secerat printre altele suferința. Și diavolul cu îngerii săi și cu cei păcătoși vor avea parte de suferință eternă, drept dovadă a faptului că ei sunt cauza suferinței, nu Dumnezeu, care va îndepărta și elimina suferința din jurul său. Dar tot răspunzând întrebării de ce îngăde Dumnezeu suferința, din Scripturi aflăm că Dumnezeu folosește suferința ca pe o metodă pedagogică în procesul pocăinței și desăvârșirii. Ce să mai spunem dacă însăși despre Domnul Hristos este scris, Evrei capitolul 2, versetul 10. Acela care voia să ducă pe mulți fii la slavă, a desăvârșit prin suferințe pe căpetenia mântuirii lor. De altfel, acesta este răspunsul de ce a fost Domnul Iisus obișnuit cu suferința. Pentru mântuire. În cazul lui n-a fost vorba de păcat, chiar dacă în final a luat păcatul nostru asupra sa. Să ne amintim de cazul lui Ezechia, un om care la vârsta de 39 de ani s-a îmbolnăvit grav și s-a așteptat tot să moară. Chiar Domnul i-a vestit să rezolve problema succesiunii, probabil la tron sau în familie, dar el s-a rugat. Și în urmă recunoaște el într-un verset, este scris în Isaia 38 cu 17, în cântarea lui, după ce mai întâi descrie durerea sa și felul în care s-a raportat la ea. Zice el, versetul 14, ciripeam ca o rândunea, croncâneam ca un cocor și gemeam ca o porumbiță. Versetul 17, iată, chiar suferințele mele erau spre mântuirea mea. Tu ai găsit plăcere să-mi scoți sufletul din groapa putrezirii, că ți-ai aruncat înapoi a ta toate păcatele mele. Deci există o relație strânsă între suferință și mântuire. Să ne amintim de Apostolul Pavel, care a avut și el un țepuș. De ce? Să nu se îngânfe, spune 2 Corinteni 12 cu 7. Dar ce s-ar fi întâmplat dacă se îngânfa? Îngânfarea, mândria, duce la pieire. Ar fi fost chiar riscul să-și piardă mântuirea, cum el însuși spune în altă parte, 1 Corinteni 9, mă port aspru cu trupul meu, deci pe lângă suferința care era inevitabilă în trup, mai recurgea și el la anumite metode pentru a se controla cu același scop, în vederea păstrării mântuirii. Sau citim în Evrei 12 că atunci când păcătuim, Dumnezeu ne pedepsește cu același scop. În vederea mântuirii nu trebuie privită la credincioși suferința în prim plan ca o pedeapsă pentru păcat, ci ca o metodă de corectare, de îndreptare, ca un scop al lui Dumnezeu care se încadrează în scopul etern al mântuirii. Evrei 12, citim de la versetul 5. Fiule, nu disprețui pedeapsa Domnului și nu-ți pierde inima când ești mustrat de El. Versetul 8. Și dacă sunteți scutiți de pedeapsa de care toți au parte, sunteți niște feciori din curvie, iar nu fii. Și apoi, dacă părinții noștri trupești ne-au pedepsit și toți le-am dat cinstea cuvenită, nu trebuie oare mai mult să ne supunem Tatălui Duhurilor și să trăim? Dumnezeu ne pedepsește pentru binele nostru, ca să ne facă părtași sfințeniei Lui. E ceva de genul cum un medic zicea către un pacient în timpul unei operații. Eu știu că te doare, dar prin ceea ce fac eu nu-ți fac niciun rău. Eu știu că te doare, dar eu acum îți fac un bine. Dumnezeu ne face bine, pentru că suferința ne trezește, ne pune într-o formă spirituală mai bună. Și să ne amintim în finalul acestei idei și cele scrise de
Petru 1 Epistolă, capitolul 5, versetul 10. Spuneam că suferința desăvârșește. Oamenii care nu sufăr sunt ușuratici. Îi înțeleg greu pe alții. Sunt puțin disciplinați. Iată ce scrie Apostolul. Dumnezeu oricărui har care v-a chemat în Hristos Iisus la slava sa veșnică, după ce veți suferi puțină vreme, vă va desăvârși. Iată ce rol are suferința. Vă va întări, vă va da putere și va face neclintiți. Să privim acum la suferința pentru Domnul. Suferința celor credincioși dovedește adeziunea pentru Dumnezeu, pentru numele Său și pentru lucrarea Sa. Pentru că o parte a suferinței se trage din implicarea noastră în slujire, în lucrare. Cei care tac și nu vorbesc despre Domnul sunt mai scutiți să nu fie arestați, să nu fie înfruntați, dacă e vorba de suferință a unei batjocuri. Cei care se expun prin slujire au parte de mai multă suferință. Dar însuși Domnul a spus despre el, Luca 9, cu 22, că Fiul omului, după ce va suferi mult, va pătimi din partea, și enumeră pe cei din Israel, va fi omorât. De ce a suferit Domnul? A suferit până a stat liniștit în Nazaret și a practicat meseria sa de tâmplar? Nu! Cum s-a implicat în lucrare? A stârnit revolta oamenilor. În fond era mâna diavolului. Și el le-a învățat pe ucenici și le-a spus, pentru că el le-a trimis, și scrie în Ioan 16, cu 33, v-am spus acest lucru ca să aveți pace în mine, în lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Și domnul Fregvel ne-a spus că așa după cum el a fost prigonit, vor fi și ei prigoniți. Poate că Apostolul Pavel este exemplul cel mai puternic de suferință din Noul Testament pentru slujire. Să citim din a doua Corinteni, capitolul 1, unde el se destăinuie într-o epistolă de apărare, versetul 5. Căci după cum avem parte din belșug, rețineți, din belșug, de suferințul lui Hristos, tot așa prin Hristos avem parte din belșug și de mângâiere. Și tot el scrie aici, în capitolul 4, de la versetul 9, prigoniți, dar nu părăsiți, trântiți jos, dar nu omorâți. Purtăm întotdeauna cu noi în trupul nostru omorârea Domnului Iisus, pentru ca și viața lui Iisus să se arate în trupul nostru. Căci noi, cei vii, totdeauna suntem dați la moarte din pricina lui Iisus, acesta e motivul, pentru ca și viața lui Iisus să se arate în trupul nostru muritor. Doamne, întărește-i pe toți cei care sufăr. Apostolul Petru scria și el în privința aceasta în a doua epistolă, capitolul 2, o epistolă adresată celor în suferință. Capitolul 2, citim de la versetul 20. În adevăr, ce fală este să suferiți cu răbdare și ca să fiți pălmuiți când ați făcut ceva rău? Dar dacă suferiți cu răbdare când ați făcut ce este bine, lucrul acesta este plăcut lui Dumnezeu și la aceasta ați fost chemați. Fiindcă și Hristos a suferit pentru voi și v-a lăsat o pildă ca să călcați pe urmele Lui. Doamne, ajută-ne! Suferința apare în lupta împotriva lui Satan și a răului în câmpul Evangheliei. Să ne amintim de Pavel, care s-a dus în misiune în Filip. Și când a poruncit acelui demon ce controla viața unei vrăjitoare prin ghicire, imediat demonii au răsculat cetatea și au ajuns în închisoare. De ce? Se lupta cu diavolul. Și diavolul se răzbună în ceea ce poate. Să citim și din Filipeni, o epistolă scrisă din altă închisoare, unde a stat mult mai mult, la Roma. Filipeni 1:7. Este drept să gândesc astfel despre voi toți, fiindcă vă port în inima mea.
Întrucât atât în lanțurile mele, cât și în apărarea și întărirea Evangheliei, voi sunteți toți părtași acelui așa har. Sau ce scrie celor din Tesalonic, 1 Tesalonic, Ceni, capitolul 2, versetul 2. După ce am suferit și am fost bajocoriți în Filip, închisoarea de care aminteam, cum știți, am venit plin de încredere în Dumnezeu nostru să vă vestim Evanghelia lui Dumnezeu în mijlocul multor lupte. Și citim și de la 14, căci fraților voi ați călcat pe urmele bisericilor lui Dumnezeu care sunt în Hristos Iisus în Iudeea, pentru că și voi ați suferit din partea celor de un neam cu voi aceleași rele pe care le-a suferit ele din partea iudeilor. Iudeii aceștia au omorât pe Domnul Iisus și pe proroci și pe noi ne-au prigonit, nu plac lui Dumnezeu și sunt vrășmașii tuturor oamenilor. Întotdeauna credincioșii au suferit, în mod deosebit cei implicați în slujire. Unii au avut parte chiar de suferința supremă, martiraj. Dar potrivit Bibliei, a fi martir este un har și o ipostază unică, aceea de a proslăvi pe Dumnezeu nu doar prin viață, ci prin moarte. E un moment special în care nu știm ce se întâmplă în cer, dar credem că Scripturile sunt adevărate. Și dacă la ocazia prezentată în fapte, când Ștefan martirul a murit, s-a deschis cerul, cred că și în celelalte situații, nu doar ca în cazul unuia care suferă, ca lui Lazar, când îngerii sunt trimiși să îl ducă, cred că Dumnezeu privește în mod cu totul special spre cei care își dau viața pentru numele Domnului sau pentru Evanghelie. Vă îndemn din când în când să citiți cărți despre martiri, cum ar fi Oglinda Martirilor, o carte scrisă de sute de ani, sau alte cărți care prezintă eroi ai credinței din primele veacuri sau din Evul Mediu. Dar totodată să ne gândim la cei care mor zilnic pentru Domnul. Se spune că anul trecut au fost cei mai mulți martiri din toți anii de când a luat ființă biserica. Biserici întregi, în zona musulmană, în mod deosebit, au fost distruse. Zeci, sute de credincioși, asta doar în anumite planuri locale, regionale, au fost omorâți. Ca să nu mai vorbim de închisoare, de violuri, de alte și alte situații tragice care sunt în mod deosebit în țările musulmane sau încă țările care sunt în comunism. Mi-am amintit în mod deosebit de un caz prezentat într-o carte cu 70 de eroi ai credinței, poate că o aveți, familie tânără undeva în zona Piemontului, nordul Italiei, bărbatul căsătorit nu de mult a fost arestat și avea câteva zile să retracteze. Soția lui l-a vizitat, autoritățile, magistrații au încercat să o folosească pentru a-l intimida, pentru a-l determina să se lepede. Și când au vorbit, ei au fost de față, dar spre surprinderea lor, soția lui a zis, nu cumva, gândindu-te la lumea aceasta, pentru că ești tânăr, nu cumva, gândindu-te la fericita noastră căsătorie, să renunți la nunta care te așteaptă și la fericirea ce ți-a pregătit-o Domnul. Au arestat-o și pe ea și le-au îndeplinit doar rugămintea să fie arși pe rug legați împreună, de același stil de tortură. E doar un caz din milioane de situații de oameni care au murit pentru Domnul. Spune Scriptura că cei de la început, apostolii, când au fost bătuți, s-au bucurat că au putut să sufere pentru Domnul. Apostolul Pavel spunea că simte plăcere în situațiile acestea critice. Și spunea el, Filipeni, capitolul 1, citim versetul 20 și apoi 29, mă aștept și nădăjduiesc cu tărie că nu voi fi dat de rușine cu nimic și că acum, ca totdeauna, Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală în trupul meu, fie prin viața mea, fie prin moartea mea. Și în 29 este scris pentru ei și cu privire la Hristos, vouă vi s-a dat harul nu numai să credeți în El, ci să și pătimiți pentru El. Domnul să-i întărească pe toți aceștia. Așadar, suferința este lăsată pentru că oamenii au ales să se asocieze cu diavolul. Dar Dumnezeu folosește suferința pentru desăvârșirea noastră.
Noi suferim în procesul mântuirii, dar cu siguranță aceasta nu se va lăsa fără răsplată. Și acum, în partea a doua a lecției noastre, un capitol pe care l-am intitulat Ultimele întrebări, au de-a face cu suferința, dar sunt puse sub formă de întrebări. O primă întrebare. Te simți ca unul răstignit față de lume și poftele firii pământești? Repet, te simți ca unul răstignit față de lume și poftele firii pământești? Există acea suferință a firii pământești, crucificarea eului, pe care trebuie să o simți. Și vă citesc din Biblie, Romani, capitolul 6, de la versetul 6 și 7, următoarele. Știm bine, deci trebuie să fie o certitudine, că omul nostru cel vechi a fost răstignit. Să admitem că nu vom ajunge să fim noi martiri. Noi trebuie să fim martiri prin răstignirea eului nostru. Pentru ca trupul păcatului să fie dezbrăcat de puterea lui în așa fel încât să nu mai fim robi ai păcatului. Căci cine a murit de drept este izbăvit de păcat. Noi de fapt n-am murit niciunul, dar de drept toți cei botezați au murit. Și moartea asta atât trebuie să se evidențieze. Te simți ca unul mort față de lume, față de poftele firii. Apostolul Pavel spunea Galateni 2:20 și vă rog să vă gândiți că nu vorbea ușuratic. Am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc în credință în Fiul Dumnezeu care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Apostolul terminase total cu modul lui de viață dinainte. Și asta este prima moarte. Tot el spune în aceeași epistolă către Galateni, capitolul 5:24, mă, nu cumva să creadă cineva că asta e numai pentru apostoli sau pentru unii care au harul să fie martiri. Cei ce sunt al lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Acesta e martiraj voluntar, e un martiraj bun, ca păcatul să nu mai aibă nicio putere și toate patimile, vicile, plăcerile noastre, tot ceea ce ne atrăgea pe noi în păcat, se anihilează. Și spunea el 6:14, în ce mă privește, departe de mine gândul să mă laud cu altceva decât cu crucea Domnului nostru Iisus Hristos. Dar ascultați cum privea crucea Domnului. Prin care lumea e răstignită față de mine și eu față de mine. Apostolul Pavel când se uita la crucea Domnului, nu-l vedea doar pe Domnul pe cruce, se vedea și pe el. Pentru că așa trebuie să gândim, ca tâlharul acela. Aici e diferența între cei doi tâlhari. Una dintre diferențe, majore. Unul cerea să fie dat jos de pe cruce. Dar acesta n-a fost mântuit. Toți cei pocăiți care vor să fie dat jos de pe cruce. Și tinerii să joace fotbal, știu eu, femeile să clevetească cu limba, bărbații să își arate mușchii și să-și dea drumul firii și supărării lor, ăștia sunt tâlharul care se dă jos de pe cruce, dar ăștia nu sunt mântuiți. Celălalt n-a cerut să fie dat jos de pe cruce. A zis că e drept să sufere, numai să-și aducă aminte de el când va veni în împărăție. De altfel, eu cred că putem să luăm în calcul o suferință de martiraj în ultimă instanță dacă noi nu suntem răstigniți față de noi înșine, față de lume, față de păcat. O a doua întrebare. Poți să rămâi liniștit și să iubești în continuare atunci când ești provocat să răspunzi cu replici sau să acționezi în firea pământească? Poți să rămâi liniștit și să iubești în continuare atunci când ești jignit, ocărât, nedreptățit? Dacă da, înseamnă că poți, ești gata să suferi pentru Domnul. Dar dacă sari în sus, strici, răspunzi, tu încă nu ești gata să suferi pentru Domnul, nici nu vorbim de martiraj. Vorbim mai întâi dacă poți să taci, să faci bine în continuare
și să iubești fără să ai ranchiună, să porți ură. Asta e o suferință la ordinea zilei. Asta se impune în relațiile cu cei din familie, la servici. Adesea auzind spunând, ce probleme am la servici. Da, și trebuie să fii gata să suferi pentru Domnul. Adică purtând numele Domnului. Și știm, astea sunt însă spusele lui, Matei capitolul 5, și dacă dumneavoastră credeți că se poate interpreta altfel, vă rog să vă gândiți. 5:38 face legătura cu Vechiul Testament, unde se dădeau replici după firea pământească. Versetul 39, oricui te lovește peste obrazul drept, întoarce și pe celălalt. Oricui vrea să judece cu tine, să-ți ia haina, lasă-i și cămașa. Celui ce-ți cere, dă-i, iubește pe aproapele tău, nu-l urâ nici pe vrăjmaș, iubiți pe vrăjmaș, binecuvântați pe cei ce vă blastămă, faceți bine celor ce vă urăsc și rogați-o pentru cei ce vă asupresc și vă prigonesc. Lăsați firea pământească să sufere acolo pe cruce și faceți bine. Doamne, ajută-ne, zic iară. Asta înseamnă să fii gata să suferi pentru Domnul, să suferi o cară, să taci, să rămâi liniștit. Nu imediat să spui, nu mai pot să iau cina, nu mai pot să predic, nu mai pot să cânt. Domnul a dat cina când a fost vândut de Iuda. Și când știa că Petru se va lepăda de el. Numai că dacă ne ieșim din fire și nu suntem gata să suferim, atunci ne scuzăm și punem toată asta pe seama ispitei. Dar de fapt toate astea trebuie puse pe seama noastră că nu suntem gata să suferim pentru Domnul. Citesc iarăși din epistola adresată de Petru, cum spuneam, celor care erau în suferință, capitolul 4. 1 Petru, capitolul 4, de la versetul 13. Bucurați-vă întrucât aveți parte de patimile lui Hristos, ca să vă bucurați, să vă veseliți și la arătarea slavei Lui. Dacă sunteți batjocoriți pentru numele Lui, ferice de voi, fiindcă Duhul Slavei, Duhul lui Dumnezeu, se odihnește peste voi. Nimeni din voi să nu sufere ca ucigaș, sau ca host, sau ca făcător de rău, sau ca unul care se amestecă în treburile altuia. Dimpotrivă, dacă suferă cineva pentru că este creștin, să nu-i fie rușine, ci să proslăvească pe Dumnezeu pentru numele acesta. Iată cum trebuie privită suferința. Știi că lucrul acesta e plăcut lui Dumnezeu? Capitolul 2, versetul 19. Căci este un lucru plăcut dacă cineva pentru cujetul lui față de Dumnezeu suferă întristare și suferă pe nedrept. Auzi, îi place lui Dumnezeu să suferi pe nedrept, nu că îi place nedreptate. Îi place când te vede că suporți nedreptatea ca să nu îți pătezi onoarea ta de creștin și să nu ai reacții firești. Asta apreciază Domnul. Va ști el să facă răzbunare, dar să nu suferim cu gândul la răzbunare. Cred că ce am citit din Apocalipsa 6, martirii aceia care spun până când zăbovești, este un fel de reclamație din oficiu, nu cred că asta este starea lor de spirit. De-abia așteaptă să vadă cum îi bate cel de sus pe ceilalți. Aceasta n-ar fi în acord cu starea în care Domnul a suferit. Când el spunea, Tată, iartă-i, și cum spunea Ștefan, parcă n-a putut adormi, scrie acolo în Fapte 7, până când n-a adăugat și cuvintele, nu le ținea în seamă păcatul acesta. Aici este frumusețea aceea pe care o admiră Dumnezeu. Să poți să înțelegi sensul suferinței, să nu te răzvrătești și să nu te răzbuni. O a treia întrebare. Ești gata să suferi pentru evlavia ta? Știi că implicarea în lucrarea sfântă îți adaugă noi suferințe? Am amintit în parte despre acestea. Dar citim acum în mod interrogativ. Pentru că adesea avem oameni care s-ar implica în slujire dacă asta nu s-ar face cu probleme. Dacă n-ar avea lupte, dacă n-ar avea reproșuri, dacă nu ar fi trudă, oboseală. Dar cine nu-i gata să se ostenească, cum va fi gata să sufere? Dacă nu poate să sufere de foame, atunci cum va fi gata să sufere o bătaie? Scrie în a doua Timotei, capitolul 3, apostolul, exemplul nostru care ne-a
recomandat să călcăm pe urme, întrucât el călca pe ale Domnului și din punct de vedere a suferinței. Versetul 10, îi scrie lui Timotei: tu însă ai urmărit de aproape nu doar învățătura, purtarea, hotărârea, credința, ci și versetul 11, prigonirile și suferințele care au venit peste mine. Știi ce prigoniri am răbdat? Și generalizează. De altfel, toți cei ce voiesc să trăiască cu evlavie în Hristos Iisus vor fi prigoniți. Și aceluiași Timotei scrie în aceeași epistolă, capitolul 1, citim versetul 8. Să nu-ți fie rușine de mărturisirea Domnului nostru, nici de mine, înternițatului, ci suferă împreună cu Evanghelia. Aceasta era întrebare. Poți să suferi pentru Evanghelie. Și asta se realizează aici prin puterea lui Dumnezeu, sau 2 cu 3. Suferă împreună cu mine ca un bun ostaș al lui Hristos. Viața militară în condiții de război este una grea. Da, dar scrie în continuare aici, dul 8. Adu-ți aminte, Domnul Iisus Hristos, din sămânța lui David în via de mort după Evanghelie, pentru care acolo că sunt legat ca un făcător de rele. Versetul 10. Rab totul pentru cei aleși, suferit raport cu slujirea. Versetul 12. Dacă răbdăm, vom și împărăți împreună cu El. Va avea grijă Dumnezeu de aceasta. Altă întrebare. Știi că trebuie răbdat până la sfârșit orice ar veni peste tine? Domnul Hristos spunea, Evanghelia după Marcu, capitolul 13. Și cu siguranță asta privește și generația sfârșitului. Marcu 13:9. Luați seama la voi înșiva, o să dea pe mâna sub boală judecătorești, veți fi bătuți în sinagogi, din pricina mea veți fi duși înaintea dregătorului, înaintea împăraților, pentru ca să le slujiți de mărturie. Versetul 12. Fratele va da la moarte pe fratele său și tatăl pe copilul lui, copiii se vor scula împotriva părinților lor și îi vor omorâ. Veți fi urât de toți pentru numele meu, dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Știți că există trista realitate să rabzi ani în șir și apoi să te lepezi? Să suferi și să ajungi să-ți pierzi mântuirea și răsplata? Să rabzi până la sfârșit. Asta înseamnă că trebuie să ne păstrăm într-o formă spirituală bună să putem rezista. Pe unii Domnul se pare că îi va cruța. Le va lua viața. Scrie în Isaia 57 că unii ori din fața răului îi lua cel neprihănit. Dar pe alții Domnul îi îngăduie. Spunea un credincios după 10 de ani de închisoare: am răbdat mai mult decât Domnul Hristos. Și fizic era adevărat. Și totuși, după ani de zile, știu că ați luat unii din dumneavoastră cartea Mesagerul Cinzecimii, acel frate slujitor din Rusia, după ce a slujit vreo 12 ani, mai mult cu ceva, apoi a efectuat aproximativ 28 de ani de închisoare. Povesteau frații care misionează în zona Siberiei Orientale, de suferințele de care povestesc oamenii de acolo, și de altfel sunt cunoscute acestea. Dar au suferit și alții, nu pentru credință. Să ne gândim la lagările de exterminare din al doilea război mondial, să ne gândim la atâta sclav de-a lungul istoriei. Alții au suferit pentru alte motive sau au suferit doar datorită cruzimii stăpânitorilor. Noi, dacă suferim, suferim pentru cea mai înaltă cauză a Domnului Hristos și a Evangheliei. Și astea trebuie să ne motiveze mai mult decât orice și să fim gata să suferim până la sfârșit. Doamne, păstrează-ne, ajută-ne! Când a fost chemat Apostolul Pavel, scrie în Fapte 9:16, printre altele s-a spus lui Anania să-i spună care să sufere. Și am citit din Evrei 11 despre unii care au suferit, bărbați sau femei, situații grele. Sau adăugăm din Apocalipsa în ideea de a suferi până la sfârșit, capitolul 2,
versetul 10, nu te teme nici de cum, de ce ai să suferi. Unii vor ajunge în temniță, fii credincios până la moarte și îți voi da cununa vieții. Tot Apocalipsa 12:11. Ei l-au biruit prin sângele mielului și prin cuvântul mărturisirii lor și nu și-au iubit viața chiar până la moarte. Au fost situații dure când copiii au fost omorâți în fața părinților. Însă cei care credeau în Domnul sau pentru numele Domnului au fost cei care au suportat nu doar așa cu stoicism sau cu ambiție sau că n-au avut ce face, cu credință, cu nădejde. Scrie în 14:12, aici este răbdarea sfinților și sfinții au harul răbdării. Știți că răbdarea este, îndelungă răbdare, este o roadă a Duhului Sfânt. Când se odihnește Duhul Sfânt, dă puterea aceasta celor care sufăr. Și o ultimă întrebare, care este bine să ne opunem atunci când suferim. Știm că toate suferințele vor fi bine răsplătite în împărăția lui Dumnezeu? Că poate uneori ne gândim de ce alții nu sufăr și vor fi și ei mântuiți. Suferințele alături de slujire vor fi răsplătite în împărăția lui Dumnezeu. Este scris în 2 Tesaloniceni, capitolul 1, despre momentul revenirii Domnului și cei ce au fost găsiți vrednici de împărăția lui Dumnezeu pentru care și suferiți. Fiindcă Dumnezeu, versetul 6, găsește că este drept să dea întristare celor ce vă întristează și să vă dea odihnă vouă celor întristați la descoperirea Domnului Iisus din cer cu îngerii puterii Lui. Și lângă acest verset se atașăm altele care explică într-un mod foarte clar Romani, capitolul 8, versetele 17 și 18. Și dacă suntem copii, suntem și moștenitori, moștenitori al lui Dumnezeu și împreună moștenitori cu Hristos. Dar de moștenit moștenesc toți, și care au suferit și care nu au suferit. Dar ascultați ce scrie în continuare. Dacă suferim cu adevărat împreună cu El, ca să fim și proslăviți împreună cu El. Deci o măsură de slavă specială, cum e scris în Filipeni 2 despre Domnul, pentru că a suferit. A primit o onoare cu atât mai mare. Eu socotesc că suferințele din vremea de acum nu sunt vrednice să fie puse alături de slava viitoare care ar să fie descoperită față de noi. Și cei doi care au vrut, prin intervenția mamei lor și, evident, dorința lor să fie puși pe scaunul de onoare în cer, li s-a spus că cele mai speciale scaune sunt cele cu pahar. Și pahar înseamnă suferință. Să ne amintim și să știm că suferința va fi bine răsplătită în cer. În Apocalipsa 24 e scris că cei care se tăiase capul, cei care nu se închinaseră fiare și fuseseră omorâți, vor fi așezați pe scaune speciale înaintea lui Dumnezeu. Și atunci se pune întrebarea, cine-i mai câștigat? Căci lumea asta trece. Să încheiem așadar gândindu-ne că suferința, deși a venit prin cel rău, Dumnezeu o folosește cu scop bun. Vă reamintești aceste întrebări? Te simți ca unul răstignit față de lume și față de poftele firii pământești? Dacă e așa, poți să rămâi liniștit și să iubești în continuare atunci când ești batjocorit și când poate ți se răspunde cu rău la binele care l-ai făcut? Ești gata să suferi pentru slujire? Sau prefer să nu slujești ca să nu suferi? Prefer să nu te ostenești? Nu ești gata încă? Știți că unul a vrut să meargă după Domnul. Vreau să te rugez oriunde vei merge. Și Domnul îi spune că e de suferit. Păsările au cuiburi, vulpile vizuind, dar fiul omului n-are nici pune capul. Vrei să vii în condițiile astea? Și Dima a mers o vreme, dar apoi a abandonat. Știi că trebuie să suferi până la sfârșit, să rabzi, mai exact, orice ar veni peste tine, amintește-ți atunci că răsplata e mare în cer. Așadar, suferința provine din trupul nostru supus morții, că la urmă urmei doar trupul acestuia este datorează suferință. Carnea cuantifică durerea. Dar de asemenea suferim pentru ceilalți oameni.
pentru eliberarea de sub dominația lui Satan și smulgerea lor în vederea încorporărilor în împărăția viitoare, unde nu mai există suferință. Modul de a te raporta cu gândul la împărăția viitoare este foarte indicat, spune în Evrei 12, că și Domnul Hristos a privit lucrurile așa. 12:2, să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care le-a pus înainte a suferit crucea. Deci e un raport. A disprețuit rușinea și șade la dreapta scaunului de domnie al lui Dumnezeu, gândindu-ne la viitor. Scrie în Apocalipsa 7, și astea trebuie să ne dea tărie, de la versetul 14, când a fost întrebați de unde vin, vin de necazul cel mare. Dar iată, în continuare stau înaintea scaunului de domnie al lui Dumnezeu, nu le va mai fi foame, nu le va mai fi sete, nu le va dogori nici soal, nici vreo altă arșiță. Domnul va șterge orice lacrimă din ochii lor, dar șterge celor ce au lacrimi. Sau cum spunea profetul Isaia, e tot un mod profetic de reflectare a absenței suferinții din împărăția lui Dumnezeu. Zilele suferinței tale se vor sfârși. Și în ultimul rând, și aici cred că este domeniul în care trebuie să ne luptăm, orice credincios adevărat, prin însăși faptul că cel răstignit trăiește în el, este gata să suferă și să moară pentru Domnul. Dacă e valabil pentru mine ce a spus Pavel, că nu trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine, atunci Hristosul din mine e gata să sufere. Hristosul din mine e gata să moară. Când nu sufăr, e o dovadă a lipsei domniei lui Hristos în viața mea. Domnul Hristos n-a deschis gura, că nu sunt un miel și o oaie dus la măcelărie. Nu-i Hristos Domn, e euul meu și Domnul suferă. Acesta trebuie să fie modul nostru de gândire. Nu eu sufer, eu am murit cândva pentru păcatele mele. Nu mai trăiesc eu, Hristos trăiește în mine. Dacă s-a îngăduit ceva peste mine, s-a îngăduit ca peste Fiul lui Dumnezeu. Dacă mi se întâmplă mie ceva, dacă sunt chemat să fac o slujbă, e rolul, e lucrarea lui Dumnezeu. Identificarea noastră cu El ne dă tărie să suportăm, să suferim sau chiar să murim. Și voi exemplific aceasta, adică argumentez din 1 Petru, capitolul 4, versetul 1. Astfel, dar, fiindcă Hristos a pătimit în trup, cum știm, a murit pentru noi, înarmați-vă și voi cu același fel de gândire, căci Cel ce a pătimit în trup, și aici nu se mai referă la Domnul Hristos, ci la noi, a sfârșit-o-l cu păcatul. Cel ce a pătimit în trup. Gândiți în felul acesta. Și chiar dacă ar fi să se întâmple, ce-i mai grav? Știți cu ce cuvinte își încheie capitolul acesta? Petru. Așa că cei ce suferă după voia lui Dumnezeu să-și încredințeze sufletele credinciosului ziditor și să facă ce este bine. Cum spunea un medic unuia care urmea să-l opereze pe cor deschis, știi că eu voi scoate inima din trupul tău și că viața ta e în mâna mea? Și l-a zis, auzi, eu mi-am dat-o de mult Domnului. Ție-ți rămâne doar să vezi ce te lasă el și cum și ce se va întâmpla. Dacă i-am aparține Domnului, dacă am gândi așa, n-am fi egoiști. Am fi gata să stăm înaintea Domnului și să slujim cu toată inima. Și fie că această ultimă întrebare pentru inimă să dovedească dacă suntem ai Domnului sau dacă ne vom sili să-i aparținem. Doamne, ajută-ne, amin.